Salutare, la un episod. Astăzi vă voi arăta, vă voi zice că o să mă apuc de o serie nouă de Free Fire. Eu jucam de ceva timp și am zis, hai bă, să filmez și eu Free Fire. De ce nu? Și dacă vreți să fac și car parking, pentru că eu mă joc și car parking, scrieți acolo în secțiunea de comentarii că eu le citesc. Și ce să vă mai spun? Nu știu. Stai să-i dau mai încet, că poate se aude sonorul și nu mă aud eu. Așa că, nu știu. Pauli. L-am lăsat jos. L-am lăsat pe ăla. Nu. Ok, deci cam de fapt episodul de Monstelian și ne vom vedea data viitoare. Mâine, săptămână, cred. Nu știu.